Salutare! Suntem în gara din Nha Trang. Astăzi plecăm spre Da Nang. Da, este ora 4. Este ora 4, ne-am trezit la 2 noaptea, 2 dimineața, cum vrei să-i spui. Am dormit de pe la 9, deci suntem odihniți cât de cât. Da, și ne așteaptă un drum de aproape 11 ore sau cam așa după mersul trenului. Acum o să vedem dacă au întârziere, că am citit că ar avea destul de multe întârzieri și trenul din Vietnam. Ideea e că trenul merge din sud până în nord aproape, din Ho Chi Minh până în Hanoi, deci sunt peste 1500 km. După ce ne urcam în tren, pentru că ar trebui să vină în câteva minute, o să vă spunem și cum ne-am luat biletele și cât au costat. Ce urât e vagonul ăsta cu grate. Nu știu dacă vedeți, dar sunt grate la geam. Și în spate toate vagoanele sunt cu cușetă, cu paturi. Vagoane de dormit. Am mai trecut ceva ore, e 7:30. Când am urcat era beznă și n-am fi avut ce să vă arătăm. Și toată lumea era pe aici întinsă, dormea, ne-am găsit locurile într-un final. Dacă nu găseam loc, unde scrie locul, numărul de loc. Era pe spătarul scaunului și stilul ăsta nu l-am mai văzut până acum. Și era foarte mare umiditate. Și m-am speriat pe moment, că mă gândeam că așa o să fie tot drumul. Era așa, nu știu, parcă nu puteai respira. Dar acum nu mai e chiar așa. Merge aerul condiționat, doar că nu face față foarte bine, pentru că nu avem ușă la vagon. Trenul e destul de vechi. Da, asta e curios, că nu au trenuri. Că am mai văzut așa, adică am citit și articole și nu sunt trenuri moderne, să zic. Adică chiar dacă au autocare moderne și aeroporturi și multe avioane, dar la trenul nu s-a modernizat foarte mult. Și nici pe geam nu prea putem să arătăm mare lucru, pentru că vagonul nostru are gratin. Trenul, în general, e mai mult tren de dormit, adică sunt, cred că, 3 sau 4 vagoane maxim cu scaune și celelalte, nu știu, 8 sau 10 vagoane sunt de dormit. Fie cu 4 tip cușetă, fie cu 2 locuri tip vagon dormit, unde cred că ai și o mică baie sau o chiuvetă. Și ne puteam lua de dormit, doar că dacă eram doar noi doi, era destul de mult, cred că undeva la 80 sau 90 de dolari pe persoană, ceea ce era preț mai mare decât la avion. Și dacă dormeam 4 persoane, ne costa undeva la, cred că, 45 de dolari de persoană, deci iarăși foarte mult pentru a dormi cu cineva în compartiment. Că, dacă eram doar noi doi era ok, dar dacă mai pici cu 2 persoane care poate au și copii și bagaje multe, îți dai seama că n-ai loc să stai, că și noi avem bagaj. Și pe noi ne-a costat biletul, cât ne-a costat? 15 dolari, cam așa. Cam 70 de lei. Le-am luat cu câteva zile în urmă din gara din Nha Trang. Ne-am dus personal la gara pentru că se pot lua și online, doar că pe anumite site-uri costă cam cu 20 de lei mai mult. Chiar și pe site-ul care pare a fi al căilor ferate, nu știu exact, că sunt foarte multe care se recomandă, ca și cum ar fi site-ul căilor ferate din Vietnam. Da, deci am mers la ghișeu, ni s-au cerut pașapoartele și... Da. Pentru că și dacă faci online, trebuie pașapoartele, datele de pașaport completate și se poate plăti și cu cardul. Am avut noroc că doamna de la ghișeu vorbea bine engleză, ne-am înțeles foarte bine și când urci în tren, ți se cere biletul, de nu poți urca în tren fără să arăți biletul la stafful din tren, pentru că stafful e foarte numeros aici. Deci sunt câte un om de la căile ferate la fiecare ușă când duci în vagon. Pe peron mai sunt încă vreo 5 sau 6 persoane care îți spun unde să mergi,
când se ieși din gară, în tren sunt oameni care vând porumb fiert, ciorbă. Asta e foarte ciudat, adică după ce că e umiditate în tren, mai trec și cu găleata cu apă fiartă și toată lumea își umple cu apă fierbinte cutiile alea cu noodles, supă la plic, dar aici e la cutie. Miroase ca la cantină în tot trenul, pentru că toată lumea își face supele alea. Și sunt care pe unde, e ceva că e o practică să spui picioarele după cap, pe geam, așa că poți să te descalzi lejer. Da. Deci dacă nu ai mâncare, noi am luat mâncare și apă și tot ce Da, trebuie. am plecat pentru drum de 11 ore cu sandwich-uri, cu apă, cu... Bine, știam că era un fel de vagon-restaurant, că am citit asta, doar că nu știam că vin prin vagon cu... Păi asta zic, că una e să ai vagon-restaurant și să mergi acolo și să mănânci sau să ai la tine un sandwich, că ăla nu miroase în tot vagonul. Și alta e să-și facă toți castroanele cu supă, să mai și vândă ei de la tren mâncare din asta gătită. Pe mine mă fascinează cum pot ei, oamenii ăștia, să mănânce de fierbinte. Adică am mai văzut și la restaurant când vin hot pot-urile alea, vase așa cu flacără de desubt și ei își gătesc supele alea și le mănâncă. Și atunci mă miram că mănâncă direct de pe foc, da, nu lasă să răcească deloc. Așa fac și aici. Vin, le toarnă apa fierbinte în cutia aia cu tăieței și direct încep să mănânce. E și asta o experiență. Ce e? Poftim? Ce e? O experiență. Da, clar. Da, când am urcat, îmi venea să mă dau jos. M-a Bine, lovit dacă- așa umiditatea aia și era mai mare umiditate în vagon decât afară. Păi da, ca să Și zic, era altă beznă, viață. nu știam încotro trebuie să merg. Și așa a fost, beznă până s-a luminat, nu oprim becurile, toată lumea dormea. Toți aveau scaunele astea întinse, abia am putut să intrăm pe la locurile noastre. Da, și asta e cel mai păcat, că de asta era mai fain cu trenul decât cu autocarul, că era peisajul mai atractiv, mai interesant, pentru că mergi prin zone de coastă, practic e toată coasta din zona de sud, să zic, până aproape zona centrală a Vietnamului. Mergi în zona de Mlaștin, am trecut prin multe orezării, departe erau munți, doar că... Da. Da, ne mai vedem prin sita asta, prin brilajul ăsta, dar dacă ar fi să filmăm, nu se vede mare lucru, că nici geamul nu e curat. Am zis că poate se mai eliberează mai încolo și ne mai mutăm în vagonul celălalt, că sunt practic, cum ziceam, două vagoane unul după altul, cu scaune și poate ne mai mutăm. N-am fost la baie, încă nu știm cum e. Da. Ce știu e ca un loc de o ghivetă. Am văzut când am intrat, dar era o chiuvetă unde Dimineața se spălau pe dinți, pe dinți. față. Da, deci oamenii, da, știu că trenul ăsta merge pe distanță lungă și... Uite, chiar acum trece chiar cu găleata. S-au luat ciorbele. Nu, dar miroase rău. E bine, erau pregătite niște boluri cu ceva... Ceva carne sau nu știu, Da, și cred, după ceva. pune apă fierbinte sau Nu, că era supa. supa, zahăr. da. Era, ai văzut că era cu ulei, chestii, nu așa. Da, și imaginați-vă că toți oamenii ăștia mănâncă chestia aia acum. A, nu mâncați chiar toți aici, în vagon la noi, da? Păi ori terminat deja, că au trecut de vreo 3 ori. La ora 5 au trecut cu porumbul fiert. Nu eram 5, era 6. Așa am văzut că mai sunt străini în tren, dar majoritatea cred că au loc la sleeper, acolo, adormit. Între timp s-a mâncat de multe ori aici pe tren, în tren. Mănâncă oamenii ăștia într-una. Într-una trec oamenii cu mâncare. La un moment dat a venit o doamnă la noi, de la stafful trenului, să zicem așa, și ne-a întrebat, adică ne-a arătat pe telefon, a tradus Dacă cu vrem meniul pe care îl avea la dispoziție. Și
Și era orez, ce mai era? supă, carne, tot. Deci mâncare în toată regula. Și noi cum ne-am luat mâncare nu am mai luat, dar dacă știam, Da, puteam băga era un orez. ok, da. Au venit după cu farfurii de porțelan, farfurii. Și au început să împartă la toată lumea. Mi s-a părut așa foarte amuzant. Era efectiv ca la cantină. După care a trecut din nou cu desertul, cu iaurt, cu Cu cafea. iaurt, cu cafea, dar instant așa, adică nici nu apuci să digeri bine, știi? De multe ori, de foarte multe ori trec cu mâncare. Și acum s-a mai golit trend, acum văd că se umple din nou. Păi acum se întoarce omul să adune farfurile sau împarte iar altele. Nu, cred că le adună. Patourile în care a la prânzul. Probabil că le-a adunat pe parcurs. Că... Da, așa e ok, acum ce să zicem, nu avem nici mare așteptări, dar ne așteptăm să fim un pic mai confortabil sau mai, nu știu cum să zic, să arate un pic mai... Să ai mai mult spațiu, pentru că, uite, de exemplu și aici. Ar fi spațiu la picioare, doar că oamenii își lasă scaunul pe spate. Și mi-e jenă să o trezesc pe doamna asta din față, să-i zic. Păi da, nu, și tu poți să lași pe spate. Da, și eu pot. Asta e când Din ce am văzut într-un video, în gară, se poate întoarce, nu știu cum, scaunul și stai față în față. Da, cred că se poate. Dar că nu pot să încerc acum. Ca și eu nu să știu dacă se poate. Cred că se poate, Dacă da. se elibera din față, întorceam și noi și după când puneam picioarele, stăteam și eu confortabil. Cum stă Tangia asta cu picioarele. Acum nu mai e mult. Da. 12 ore mai târziu suntem la cazare. Am avut întârziere o oră. Da, ziceam că mergem mai repede, dar am ajuns mai târziu cu o oră. Ne-am luat o cazare, nu chiar în zona centrală, pentru că o să stăm aici o lună și am zis că nu vrem să stăm chiar în buricul târgului, să nu fie chiar așa mare gălăgie. Da, Danang este un oraș foarte animat, din câte am înțeles, cu multe cluburi și în zona centrală sunt cluburi care cântă până dimineața și multe review-uri la cazele de acolo. Erau că nu poți să dormi, nu prea ai cum să dormi până la ora 5 dimineața. Și atunci am luat o cazare puțin mai retrasă, într-o zonă mai locală, dar nu departe de centru, că dacă ne uităm pe geam vedem hotelul Hilton, care e la vreo jumătate de kilometru, deci nu e departe de zona centrală și aproape de plajă. Da, asta am vrut să zic, că e aproape de plajă, putem să mergem pe jos. Avem un dormitor și în partea asta o bucătărie. E destul de întortocheată așa clădirea, de asta și apartamentul e dispus așa. Și sunt două balconașe. Suntem la etajul 3. Da, e o străduță din asta mai locală și ne apucăm să despachetăm, ne facem comozi pentru că asta o să fie casa noastră timp de o lună și revenim cu detalii în zilele următoare, după ce ne mai acomodăm un pic. Și am uitat să zicem cât plătim. Aproximativ 1700 de lei pe lună, deci aproximativ 350 de dolari sau de euro pe lună. Undeva la 60 de lei pe noapte, chiar mai puțin, cred că.
Podul ăsta e practic emblema orașului. În momentul în care cauți pe Google Da Nang, îți apare poza cu podul dragonului. Dragonul e un simbol al prosperității în cultura vietnameză. Și ce e interesant la podul ăsta e faptul că în zilele de sâmbătă și duminică, de la ora 9 seara, dragonul scuipă foc și apă. Și o să vedem și noi cum se întâmplă asta. O să venim seara. Din ce am văzut, se adună foarte mulți oameni aici și e așa un soi de eveniment local care adună foarte mulți oameni la un loc. Podul e peste râul Han, are peste 660 de metri lungime și din ce am citit l-au construit ca să faciliteze accesul dinspre aeroport spre centrul orașului. Se organizează și plimbări cu barcă, am tot văzut vase de nu chiar vase de croazieră, dar bărci care transportă turiști și se fac niște tururi pe râu de-a lungul orașului. A fost atât de cald zilele trecute, nu știu, 35 de grade se simțeau ca 40 și în general e foarte cald în oraș, dar dacă ieși spre seară, mai bate vântul și e respirabil. Da, există că și umiditate. E umiditate și dacă ieși noaptea, transpiri în continuu. Dar acum când bate vântul, măcar ne uscăm. Măcar mai ok, nu e cald. Da. Am ieșit bine, numai pot să spun că nu se pune ploaia. Că dacă începe ploaia, de multe ori ține ceva, o oră, două și destul de puternică. Încă n-a început musonul. Da, teoretic a început. Da? Da. Cream că suntem încă la limită. Nu, teoretic a început de vreo 2-3 săptămâni. Până să venim în Asia, credeam că în sezonul umed, când e musonul, plouă în continuu și nu poți să faci nimic, dar îți cam dai seama cam care sunt orele la care plouă zilnic. Da, și depinde de zonă, că da, la Talas, cum am spus atunci, la munte ploua aproape zilnic și în multe ore. Dura și 4-5 ore de ploaie. Aici o oră, maxim 2 ore. Zona de pe malul râului, din centrul orașului, e o zonă pietonală, un fel de aleză, promenadă. Și de o parte și de alta a râului? Doar că pe partea asta e puțin mai bine amenajată, mai curată. Bine, se aude traficul, dar cât de cât e fain amenajat și e destul de curat față de ce am văzut în restul orașului. Da Nang este poate principalul oraș după Hanoi, unde se mută foarte mulți expați. Și e promovat ca fiind dintre cele mai ieftine orașe din Vietnam, ca și cost al vieții. De multe ori, dacă cauți informații, găsești că ar fi undeva la $600 de persoană sau $1000 maxim de persoană în funcție de tipul de cazare pe care îl alegi. Și prin urmare, în Da Nang sunt foarte mulți străini, atât turiști care ajung aici pentru câteva zile, dar și foarte mulți expați care locuiesc aici de mai multe luni sau poate chiar de câțiva ani. Și asta se vede și în modul în care se construiește. Sunt foarte multe locuri în care se văd macarale și se văd că se ridică tot felul de clădiri de tip complex rezidențial, cu multe etaje. Și da, din cauza asta și traficul e foarte aglomerat și e destul de mult haos în oraș la orele de vârf. Da Nang a început să fie intens vizitat de prin 2018, de când s-a construit Golden Bridge. Faimosul pod cu mâinile, care apare peste tot pe internet, e aici, la câțiva kilometri de Da Nang.
După cum vedeți, Da Nang prinde și mai multă viață după apusul soarelui. Și asta mai ales în zilele de weekend. Ai zice că se sărbătorește constant câte ceva. Oamenii se adună în piețele de noapte, mănâncă fructe de mare pentru că suntem pe coasta Mării de Est. E un haos general, dar în același timp e genul de atmosferă care atrage. Atrage turiștii, atrage expații și pe bună dreptate. Nu vezi o astfel de atmosferă în orice colț al lumii. Tot seara orașul prinde culoare. E plin de luminițe, clădirile sunt luminate, podurile sunt luminate, bărcile cu turiști, zonele de promenadă, totul e luminat, sunt milioane de becuri și beculețe care fac orașul foarte fotogenic. Și că tot e weekend, nu puteam să lipsim de la spectacolul de la Podul Dragonului. Vă spuneam că dragonul scuipă foc și apă, așa că am venit să ne convingem. Noi împreună cu o mulțime de oameni. Practic, toată zona din jurul capului de dragon era plină de oameni. Unii așteptau pe pod, alții lângă pod și așteptam toți ca la focul de artificii de la Revelion. Ba chiar am avut și foc de artificii, o să vedeți mai târziu. Ai simțit ce cald era?